Mâncare de gutui cu pui, preparatul de toamnă pe care trebuie neapărat să-l încercați și voi. Este o mâncare dulceagă, foarte gustoasă și ușor de preparat. În partea de sud a țării se mănâncă foarte des, iar dacă n-ați încercat-o până acum este momentul să o faceți. Vă promit că o să vă placă. Ca ingrediente vom avea nevoie de 5 pulpe de pui superioare, 2 gutui mari tăiate în felii, 4 linguri de zahăr, 4-5 linguri de ulei, 20 de grame de amidon, o linguriță de boia, sare și piper. Pentru a găti această mâncare de gutui cu pui, voi folosi tigăile din setul Tefal Ingenio și acest set este unul care îmi place foarte mult. Recunosc că am aceste tigăi de foarte mulți ani și le iubesc, asta pentru că nu au mâner. După cum puteți vedea, n-au deloc mâner, dar au mâner detașabil. Partea drăguță e în acest set că am chiar 2 mânere detașabile. Iar aceste mânere detașabile se pot pune foarte ușor pentru fiecare tigaie sau crăticioară. Și la fel de ușor se pot scoate. Acest set vine cu 3 tigăi antiaderente și 2 crăticioare din inox. Tigăile au inox la exterior și în interior acel strat antiaderent cu titaniu, ceea ce le face foarte rezistente, iar asta înseamnă că le veți avea pentru o perioadă îndelungată. În plus, în acest set mai avem un capac din sticlă, pe care îl putem folosi evident pentru a acoperi una dintre tigăi atunci când gătim, și 2 capace din plastic pe care le putem folosi pentru a acoperi tigăile, asta dacă vrem să păstrăm mâncarea în tigăi și să o punem la frigider, pentru că asta este partea cea mai drăguță. Aceste tigăi se pot folosi pe orice sursă de căldură, chiar și pe inducție, se pot pune la cuptor fără mâner, iar ceea ce rămâne poate fi păstrat direct în aceste vase pe care le acoperim și le punem la frigider. Dar haideți să le punem și la treabă și să preparăm această mâncare minunată de gutui cu pui. Pentru a rumeni carnea și gutuile, voi folosi tigaia Tefal Ingenio de 26 de cm, asta pentru că are o suprafață mai mare de gătire. Iar apoi voi transfera totul în tigaia tip wok pentru că este mai adâncă și încape în ea toată mâncarea. Preîncălzesc pentru început tigaia, iar când termospotul s-a înroșit, pot adăuga uleiul și voi condimenta carnea cu puțină sare și cu puțin piper. Voi pune carnea la rumenit cu pielea în jos și o voi lăsa pentru aproximativ 5 minute. Întoarcem puiul și lăsăm să se rumenească și pe cealaltă parte, tot pentru 5 minute. Când carnea este frumos rumenită, o transfer în cealaltă tigaie și în același ulei voi rumeni și gutuile. Când gutuile sunt frumos rumenite, le voi pune și pe ele peste pui și le voi pune și pe restul. În continuare va trebui să facem un caramel, așa că am spălat tigaia. În tigaie voi adăuga zahărul și voi aștepta să se topească și să se caramelizeze. Aveți grijă să nu se ardă prea tare pentru că trebuie să aibă doar o culoare cafenie. Dacă va fi foarte închis, va fi și amar. Puteți observa că zahărul a început să se topească și să se caramelizeze. Puteți să amestecați puțin. Puteți să vedeți cât de frumos se topește și cât de mult ne ajută o tigaie bună la caramel. Partea cea mai bună este că zahărul nu se lipește deloc. Când sunteți mulțumiți de culoare, adăugați apă. Nu vă speriați pentru că este normal să scoată mult abur, trebuie doar să aveți grijă să nu vă ardeți. Așteptăm să se topească tot zahărul ars, veți vedea că el arată ca o bomboană. Când zahărul s-a dizolvat complet, voi amesteca amidonul cu puțină apă rece și îl voi adăuga în siropul de zahăr ars. Amestec bine și aștept să fiarbă pentru a vedea consistența lui finală. Dacă este nevoie, voi mai adăuga apă.
Voi adăuga în acest sos și puțină sare. Iar pentru gust și pentru aromă voi adăuga și puțină boia. Boiaua este opțională, așa că o puteți omite. Pentru că sosul meu este ceva mai dens, voi mai adăuga puțină apă pentru a-l subția. Îl las să fiarbă pentru 2-3 minute, cât să fie gata. Sosul este gata. Așa că îl pot pune peste pui și gutui. În acest moment, tigaia va merge la cuptor la 200 de grade pentru o jumătate de oră. După o jumătate de oră, mâncarea este gata, așa că o pot scoate din cuptor. Mâncarea de gutui cu pui este gata, arată foarte, foarte bine și miroase și mai bine de atât. Mie nu-mi place să pun pătrunjel în ea, însă îmi place să pun puțin cimbrișor, pentru că mi se pare că se potrivește mai bine. Așa că voi pune puțin cimbrișor. Și nu-mi rămâne decât să o servesc. Se poate servi ca atare, însă merge la fel de bine și cu orez. Această mâncare este una a copilăriei mele. În fiecare toamnă la noi în sud, în zona Olteniei, se făcea o astfel de mâncare. Ea se poate face cu pui, cum am făcut-o eu, sau se poate face și fără pui, urmând aceeași rețetă. Vreau să vă arăt puțin carnea, care arată foarte bine. Pielea este crocantă și este foarte, foarte fragedă. La fel și gutuile. Sunt moi și bine gătite, dar după cum puteți vedea, își păstrează forma. Puteți pune tigaia Tefal Ingenio direct la masă și o folosiți ca pe vas de servire, apoi, ceea ce rămâne poate fi pus direct în frigider, punând capacul de plastic deasupra. Sper din suflet să vă placă și vouă această rețetă, să o încercați în această toamnă și să vă bucurați de ea împreună cu întreaga familie. La revedere!